Uitați-vă mă și voi, ca să... Am luat cafea și ia uitați mă, ia să vedeți ce e în ea. Ține apăsat. Da, hai că ține. Băi, să-mi bat picioarele. Ia uitați-vă. Ia sus trecuri și o pasă. Păi nu, adu alt pahar. Adu alt pahar. Uitați-vă mă, de la bancomat de cafea mă. Și stați așa să mai vă arăt. Scutură puțin, ca să nu... Așa, hai până acolo. Bă, pe aia cred că n-are nimic în ea, nu? Ai curățat-o tu mai devreme aici, de-aia. Da. Ține bine. Are mâncați aici gura așa, asta, un gândac. Asta a avut unul. Ia mă, ia în pahar. Uite, mai are unul pe pereți. Da. Are și asta, mă. Da, asta a avut mult, bă. Da. Să mai cumpărați, fraților, de la bancomatul de cafea. Aparate de astea. Ai văzut și cafea cu lapte, băga mie și picioarele să-mi bag. De râs sunteți. Așa au fiind toate, mă?